Claudia Ivanovna stătea pe pragul apartamentului fiului ei, Nicolae. Astăzi nu plănuia o vizită. Dar dimineața, stând acasă cu o ceașcă de cafea, a simțit cu intuiția ei feminină că e timpul să viziteze tinerii căsătoriți. Mai ales după apelul de ieri al vecinei de pe scara blocului, care a lăsat să se înțeleagă că în apartamentul lui Nicolae se aud zgomote și țipete. Ce dacă, s-a gândit ea, tinerii se ceartă, dar se vor împăca, totuși trebuie să verific. A apăsat cu încredere pe sonerie. După un minut, pe prag a apărut Elena, tânăra ei noră. Oi, mama, bună ziua! Elena a încercat să zâmbească, dar a acoperit stângaci obrazul cu mâna. Bună, Elena! A spus Claudia Ivanovna, uitându-se atent la fața fetei. Ce ai acolo? Pe față, fata, ai un vânăt? Elena s-a făcut roșie și a privit în jos. Nu, ce spuneți? Doar am lovit ușa din greșeală. Elena, te cunosc foarte puțin, dar deja văd că îmi minți, ca o școlăriță la un test. Hai, draga mea, cheamă-l pe Nicolae. Elena a eitat, dar apoi a strigat. Nicolae, mama a venit la tine. Din adâncul apartamentului s-a auzit vocea. Și de ce? Am spus că sunt ocupat. Claudia Ivanovna nu a eitat nicio clipă, s-a descălțat și s-a îndreptat spre interiorul apartamentului, din care se auzea vocea fiului. L-a găsit pe Nicolae întins pe canapea cu telefonul în mână. Bună, fiule, a spus ea de la ușă. Nicolae s-a ridicat brusc. Da, mama, salut. Dar tu ce, fără avertisment? Ce? Mamele acum nu pot veni la tine decât cu programare. E nevoie de un permis. Claudia Semeonova s-a așezat în fața lui. Hai, dragul meu, povestește. Se uita fix în ochii lui. Ce să povestesc? Ce? S-a încruntat Nicolae. De ce are Elena un vânăt pe față? Nicolae s-a tensionat și a încercat să se eschiveze. E doar o prostie, mama. Ea e de vină. Nu-mi spune prostii, explică clar. A replicat Claudia Ivanovna. Elena s-a apropiat nesigură de canapea și a murmurat. Scuzați-mă, poate că mă duc în bucătărie să fac ceai. Elena, stai! A spus Claudia Ivanovna tare, fără să se întoarcă. Ceaiul va fi mai târziu, dar mai întâi trebuie să ne lămurim. Ce s-a întâmplat, fiule? Vorbește! Nicolae, probabil, a decis că e mai bine să spună totul așa cum este și a murmurat. Ei bine, nu știe să gătească. M-am întors de la muncă, flămând, iar ea a sărat borșul. I-am spus doar că nu se poate așa, iar ea a făcut un scandal. Și a făcut un gest cu mâna, ca și cum ar fi sugerat ce s-a întâmplat mai departe. Claudia Ivanovna a ridicat sprâncenele și a întrebat încet. Deci, ai lovit-o pentru borșul sărat? Nu chiar așa, a murmurat Nicolae. De ce, nenorocitule, ai lovit-o pe soția ta? Claudia Ivanovna a strigat atât de tare, încât mâinile lenei au tremurat pentru o clipă, iar Nicolae s-a strâns involuntar, ca un școlar prins fumând în toaletă. Ea a început prima să țipe la mine, a murmurat el, privindu-și capul în jos. Claudia Ivanovna s-a ridicat și s-a uitat în jur. Privirea ei s-a oprit asupra unei tigăi din fontă, care se afla inexplicabil pe podea. Îți amintești, fiule, cum l-am învățat pe tatăl tău să fie mai ordonat? A întrebat ea rece, luând-o în mână. Nicolae a palidit. Își amintea foarte bine acea zi când tatăl său s-a întors acasă beat și a încercat să ridice mâna asupra mamei. Atunci nu a fost deloc bine pentru el. Tigăia din mâinile Claudiei Ivanovna i-a arătat cine este stăpânul în casă. Mama, te rog, liniștește-te. Nu ești la tine în sat. A încercat el să se opună, sărind în picioare și aruncând telefonul, apoi s-a retras spre perete. Ce crezi, fiule, că eu îmi voi schimba regulile în oraș? Sau poate crezi că le-am uitat? A răspuns ea sarcastic, ridicând tigăia. Iartă-mă, fiule, și nu te supăra. Evenimentele s-au desfășurat rapid. Claudia Ivanovna s-a apropiat de fiul ei, a ridicat tigăia, iar camera s-a umplut de un sunet pe care nu-l poți confunda cu nimic. Obiectul din fontă s-a întâlnit cu țesăturile moi, provocând dureri, țipete puternice și încercări de a se ascunde după perne. Elena stătea șocată. Nu se aștepta ca soacra să o apere atât de hotărât. Ah, nenorocitule! Ah, tu, nenorocitule! Să-ți abuzezi soția! Claudia Ivanovna repeta asta, iar apoi încă o dată și încă o dată, ridicând tigăia. După câteva minute, s-a oprit,
A aruncat tigăia pe masă și s-a întors spre Elena. Elena, ai văzut tot? Învață, fata. Aveți toată viața înainte. Acum putem și un ceai. Claudia Ivanovna s-a apropiat de Nicolae, care zăcea pe canapea, frecându-și vânătăile. Iată-ți, fiule, pentru ungüentul de vânătăi, a spus ea și a aruncat câteva bancnote înaintea lui. Și amintește-ți, dacă mai ridici mâna asupra soției tale, voi veni cu un capac de fontă, e mai greu. Nicolae a dat din cap, ținându-se cu greu să nu suspine. Da, am înțeles, mama. Ai înțeles. Ei bine, înseamnă că trăiești, dacă ai înțeles. A concluzionat mama, apoi s-a întors din nou spre noră. Elena, iar tu, dacă se întâmplă ceva, sună-mă imediat, nu te sfi. Spunând asta, s-a îmbrăcat, s-a încălțat și a ieșit cu încredere pe ușă. Elena și Nicolae au rămas să stea în tăcere. Da, ce mamă ai? A început Elena. Știu ce mamă am, a murmurat Nicolae, frecându-și ceafa. Ei bine, slavă Domnului, a zâmbit Elena. După ce s-a mai liniștit, Elena a decis să ascundă tigăia departe, pentru a evita tentația de a repeta fapta soacrei. Nicolae continua să stea pe canapea, frecându-și noile vânătăi și privindu-se cu tristețe la banii pe care mama i-a aruncat pentru ungüent. Ei bine, Eru? A spus Elena cu un zâmbet ușor, așezându-se pe un scaun în fața soțului. Ce simți? Nicolae a întors privirea, dar nu a răspuns nimic, iar Elena a continuat. Probabil te-ai gândit că voi tăcea sau că îmi va plăcea asta. Nu m-am gândit la nimic. Tu ai început totul. A început el să se apere. Dar Elena l-a întrerupt. Aici stop. Deci, dacă eu am început scandalul, e un motiv să mă bați? Ești serios, Nicolae? El a tăcut din nou, iar Elena a continuat. Mama ta mi-a deschis ochii. Credeam că soacra e întotdeauna dușmanul numărul 1. Dar s-a dovedit că este de partea mea. Te-ai plâns tu ei despre mine? A întrebat el brusc, întorcându-se spre ea. Elena a râs. Nu, ea e o femeie înțeleaptă, a înțeles singură totul. Mama ta, știi tu, are ochi de vultur. O singură privire și ea știa deja cine e de vină. Elena s-a ridicat, s-a dus la oglindă și s-a uitat atent la vânătul de pe obrazul ei. Știi, a spus ea, fără să se întoarcă, la început mi-a fost rușine că mama ta m-a văzut cu acest vânăt, dar acum sunt chiar fericită, pentru că ea a făcut ceea ce eu, probabil, nu aș fi putut niciodată. În acel moment, telefonul lui Nicolae a sunat. A luat repede telefonul și s-a încruntat puțin, uitându-se la ecran. Cine e? A întrebat Elena. Mama! A răspuns el încet, apăsând nesigur pe butonul răspunde. Ei bine, cum ești, fiule? Ești viu? A sunat vocea strictă a Claudiei Ivanovna. Da, mama, totul e în regulă, sunt viu. Ei bine, excelent. Atunci ascultă-mă bine, Nicolae. M-am gândit că sunteți tineri căsătoriți și nu vreau să vă deranjez. Dar dacă mai aud vreodată că o abuzești pe Elena, voi veni personal și te voi obliga să bei tot borșul ei până la ultima picătură, fără sare. Ai înțeles? Nicolae a zâmbit involuntar. Da, am înțeles, mama, am înțeles. Și încă ceva. Ai grijă de Elena ta. E o fată bună. Și dacă nu o apreciezi, o voi da cuiva care o va aprecia. Mama! S-a indignat el. Ce mama? Mama? A corectat ea strict. Ei bine, nu te mai rețin. Trăiți în pace. A închis telefonul, iar Nicolae a stat mult timp, ținând telefonul în mână. Ce ți-a spus? A întrebat Elena, observându-i reacția cu atenție. A spus să nu te mai supări niciodată și că borșul sărat e o nimica toată. Ei bine, ce femeie înțeleaptă! A zâmbit Elena. M-am gândit, poate ar trebui să o invităm la noi pentru o săptămână? Nicolae a început să fluture din mâini speriat. Nu, doar nu asta. Și atunci Elena a râs. Pentru prima dată în toată ziua a simțit o ușurare. Ei bine, Eru, hai să facem așa. Te scuzi în fața mea, iar eu, la rândul meu, promit să mă înscriu la cursuri de gătit. Serios? S-a mirat el. Da, dar cu o condiție. Dacă învăț să gătesc perfect, atunci tu mă vei lăuda pentru asta și nu vei mai critica. Nicolae a întins mâna. Am convenit. Elena i-a strâns ferm mâna, uitându-se direct în ochi. Dar amintește-ți, Nicolae, dacă Da, am
Am înțeles. A întrerupt el, ridicând repede mâinile. Elena a dat din cap cu un zâmbet și s-a dus în bucătărie. Nicolae a urmărit-o cu privirea și a murmurat încet. Ei bine, totul s-a învățat de la mama. Pe acest conflict părea că s-a încheiat. Dar Elena acum avea un atu. Știa la cine să apeleze dacă în căsnicia lor ceva nu mergea bine din nou. Iar Claudia Ivanovna, stând acasă, a observat cu satisfacție că lecția a fost un succes. Da, toată viața e înaintea lor, s-a gândit ea, turnându-și o ceașcă de ceai. Dar dacă fiul meu va mai încerca să facă probleme, voi avea timp să-i amintesc de tigăie.